cea lui Manole, un butoi s-a răsturnat și-n copata cu pârjoale doi motani s-au cățărat. O, draga mea, a fost după zahăr. Zahăr? Nu. La Moldova s-a terminat zahărul. Bine, altceva văd eu că ai găsit, dar nu nimic. Îți vine o zi de capă ca și la spică. Tăticule, dragul meu tătic, nu fii trist. Lasă că plec eu de acasă. Numai tu să trăiești în pace și în liniște. Pace? Liniște? Oh, dragă tăticule. Eu mă duc de acasă. Fată bună și frumoasă, ajută-mă, te rog. Cine vorbește? Pe cine să ajut? Eu sunt fântână. Ajută-mă, te rog, curăță-mă. Eu nu pot de una singură, n-am mâini. Dragă fântâniță, și tu vorbești cu graiul meu. Stai că chiar nu te vedea. Cine dușești? O, ce de vrea? Sunt eu, aici. Fată bună și harnică, ajută-mă pe mine, te rog, să mă curăț, că eu de mult m-am fost curățat și nu pot de unul singur, fiindcă nu am mâini. Stai, dragul meu, cuptorașii te ajută-i de ea. Stai jos, stai jos, am spus, stai jos, oh, Doamne, Doamne, stai jos. Cine se sară jos? Eu de unde se sară? Dragă fată, frumoasă și harnică, ajută-mă să scot colorata asta de pe mine, când eu mâncat tete frunzișoarele, ajută-mă, dragă! Ah, dragule cocoicele, asta e că te ajut eu. Dragă, o minută, du-ți-a vină așa încoace. Fată, noastră, care este în ceruri, sfințească-se numele tău, fie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer așa și pe pământ. Oh! Aici ai poarta, cățină! Da, nu ne face, nu ne face, nu ne face, nu ne face, nu ne face! Stai, stai, dragilor și pișor, că nu sunt eu mâncarea voastră! Eu v-am făcut aici ceva de mâncare gustoasă! Ia, vedeți, ia, vedeți așa aici! Cu care? Ba, draga mea! Totul e bine, măi! Sunt atât de mulțumită! Toate treburile sunt făcute atât de bine! Îți mulțumesc, copilul! A, totul e bine! Ia o lădiță care dorești tu. A, mulțumesc, Sfântă Paraschivă! Mulțumesc! Vai, ai ales lădița cea mai mică. Nu-i nimic. Mergi cu bine. Mulțumesc, Sfântă Paraschivă! Mulțumesc! Ai grijă de tine. Da. Și nu uita. Da. Nu deschide lădița până acasă. Se va plini. Ascute! Ascultă un cânte ce vine din inima mea, un cânte doar pentru tine, principesa mea. Eu te caut pe tine, Ileana. Pe mine mă cauți, Maria ta. Ai nevoie de ceva să te ajut? Anume pe tine te caut. Eu vreau ca tu să fii fiică de împărat. Împărăteasă acestor meleaguri, soția mea! Vreau și eu, vreau și eu să fiu principesă! Nu plânge, scumpetea mame, te face mama și pe tine, principesă, nu plânge! Dar până o luat Ileana deja! Păi și ce crezi tu, că nu mai e un fecior, are împăratul! Nu, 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 nu,
aude. Fata bună și frumoasă, apropie-te de mine, ajută-mă să mă curăț. Eu nu am aici, nu pot de unul singur. Eu să te curăț pe tine? Nu, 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 cu mânuțele astea albe de principiesă să te curăț. Dar e că văd că lucinește ceva. Salva! Ajută-mă, te rog, deoarece n-am mâini și nu pot de una singură. Curăță-mă, te rog, fată dragă. Dar cine vorbește? Eu sunt fântână. Să te curăță pe tine. Nu, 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 eu am altă treabă. Trebuie să mă fac niște piese. Fată bună și frumoasă, ajută-mă pe mine să mă curăț, că eu nu am mâini și nu pot de unul singur. Sunt eu aici, soba. Să te curăț eu pe tine, cu mânuțele astea albe, să le murdăresc eu. Nu, nu, nu. Stai jos, stai jos, am spus, stai jos, Doamne, nu mai pot. Cu mine vorbești? Da, dragă, foarte harnică și frumoasă, ajută-mă, te rog, să scot colorata asta de pe copacul meu, mă mâncate de frunzulițele. Eu de frumoasă și harnică știu că sunt. Dar de ajutat, nu, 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 ajută-l pe unul, ajută-l pe altul, dar ce mai puțin slugă aici? Ia rugat-o pe Ileana, că ea e cea harnică aici, dar eu am venit cu altă treabă. Deschide! Deschide! Cine e? Ce? Cum? Cine e? E Marusica, cea mai frumoasă, cea mai harnică, cea mai, dar haide, deschide-mi, că am obosit. Intră, draga mea. Ce s-a întâmplat? Cum ce s-a întâmplat? Câinele m-a mușcat, fântâna m-a strupit, cuptorul m-a frit și copacul m-a zgriat cu crengile lui. Așa că hai, deschide mai repede, dă-mi lădița și mă duc să mă fac principiesă. Bine, draga mea, alege lădița care dorești tu. Aha, să te știu eu care să o aleg. Am să iau pe cea mai mare, acoșa, acoșa, acoșa. Mai, draga mea, ai ales lădița cea mai frumoasă și cea mai mare. Am ales-o, dar păi merg, eu nu mă vin. Ai grijă, draga mea, da, să nu n-o deschizi până acasă. Lasă că am, eu am ce e chiar sproadă. Drum bun, draga mea. Mici, cu papa, mă, te aștept de mult, bine ai venit. Opa, mucă, hai mai repede, că am o dusnată cea mai mare. Acuia, să ne facem bogate și eu principiesă. Hai să te ajute, mama, hai să deschidem cât mai repede jos să vedem ce bogăție are în ea. Sora mea, te rog să mă scuzi pentru tot răul care ți l-am făcut. Dragă surioară, eu te-am iertat și să știi că te iubesc și nu sunt supărată pe tine. Iartă-mă și pe mine, iartă-mă, că poate mi-am procedat de fiecare dată atâta de corect. Iartă-mă, draga mea, iartă-mă. Nu, nu-ți fă griji și pe mata te-am iertat. Și să știți că vă iubesc și de azi înainte, la noi va fi numai bine în casă. Lilia Sprâncean, copacul Fântâna. Vă rog, vă rog. Tudor Sprâncean, Moșu. Nicoleta Tutunaru, Sfânta Paraschivă. Baba Olga Bătrâncea. Prințul Igor Sprâncean. Fata babii, Arina Cuzdrive. Vă rog aplauze, mai frumoasă, babii. Fata Moșneagul și conducător de teatru, Olga Martinova.